Bună ziua și bine ați venit la lucrările ședinței ordinare din data 27 ianuarie 2017, convocate prin dispoziția primarului numărul 7 din 18 ianuarie. Suntem în prezența majorității consilierilor. Ședința este legal constituită și își poate desfășura lucrările ei. Înainte de toate, aș vrea să supun spre aprobare procesul verbal de la ședința extraordinară din data de 6 ianuarie. Dacă sunt, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc mult! După cum știți, noi am ales varianta să mergem în fiecare lună președintele ședință. Mergem pe aceeași variantă tot mandatul. Așa că v-aș ruga să faceți propuneri pentru alegerea de președinte de ședință. Domnul Profil. Domnul consilier Ioria Handanu. Da, mulțumesc, domnul. Alte propuneri sunt? Nu. Atunci, cine este pentru domnul Handanu, președinte de ședință pentru o lună? Împotrivă? Se abține cineva? Domnul președinte, aveți cuvântul. Da. Propunerea deschisă ședința din data de astăzi, 27 ianuarie, ora 10, care se va ține la sala de ședință al Consiliului Local cu următoarele proiecte al ordinii de zi. Primul proiect privind hotărârea planului de acțiuni pentru repartizarea ordinilor de muncă conform prevederilor articolului 460/2001 privind venitul minim garantat, modificat și completat de legea numărul 276 din 2010, prin perioada 1-1-2017, 31-12-2017. Dau cuvântul domnului primar. V-aș ruga să citiți toată ordinea de zi, ca să o supunem la urmărire, da? Să vedem, să vedem dacă sunt completări sau rămânem pe aceeași ordine de zi. Al doilea proiect de ordinea de zi este proiectul de hotărâre privind decontarea contravalorii călătoriei pe mijloace de transport al alocărilor de datice pe 1 decembrie 2016. Al treilea proiect de ordine de zi este proiectul de hotărâre privind menținerea rețelei școlare a unităților de învățământ pe raza Comunei Strugari pe anul 2017-2018. Al patrulea proiect este proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Strugari. Al cincilea proiect de ordine de zi este proiectul de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la proiect la patrimoniul ADI Bacău pentru anul 2017. Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul ADI Bacău pentru anul 2017. Al șaptelea proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind instituirea unei norme pentru accesul și circulația rutieră pe rețeaua stradală a Comunei Strugari, județul Bacău. Al optelea proiect. Proiect de hotărâre privind modificarea HCL numărul 18 din 26-2016 privind organigrama statutului de funcții al aparatului de specialitate al primarului Comunei Strugari. Al nouălea proiect. Este proiectul de hotărâre privind analiza stadiului de înscriere a datelor în Registrul Agricol pentru anul 2016 și stabilirea măsurilor pentru eficientizarea acestei activități. Al 10-lea proiect este proiectul de hotărâre privind propunerea calificativului la evaluarea performanțelor individuale pentru secretarul Comunei Strugari pe anul 2016. Al 11-lea proiect este proiectul de hotărâre privind aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice pentru anul 2017. Al 12-lea proiect este proiectul de activitate al compartimentului de asistență socială pentru anul 2016. Al 13-lea proiect este raportul de activitate al primarului pe anul 2016. Vă supun la vot toate proiectele. Cine este pentru ordinea de zi? Împotrivă? Se abține cineva? Aș vrea să mai adaug eu, ca și președinte, un proiect să discutăm, adică să discutăm despre autorizarea magazinelor. Asta și... Se discută în afara... Domnul Vitea. Vă dau cuvântul la primul proiect, dacă aveți ceva de spus. Da. Mulțumesc. Să începem cu primul proiect. Privind... Deci, nu să spun punctul de vedere. Deci, legal, nu putem să facem proiectul de proiect care în material. În schimb, putem pune la discuții și pentru luna viitoare facem materialul și îl prezentăm Consiliului Local și vedem ce se întâmplă. Perfect. Eu am să discutăm. Este o problemă. Acolo. Da. Dau cuvântul domnului primar.
să-mi spună planul de acțiuni pentru repartizarea orelor de muncă conform legii 416/2001. La primul proiect de hotărâre privind adoptarea planului de acțiuni pentru repartizarea orelor de muncă conform legii 416 și confirmată 276/2010, având în vedere toate și anume expunerea de motive raportul viceprimarului, la articolul 1 se aprobă planul de acțiuni pentru repartizarea orelor de muncă conform legii 416/2010, modificată și completată cu legea 276/2010, conform anexei. În spatele proiectului de hotărâre aveți o anexă, care fiecare dată noi luna ianuarie aprobăm, planul de acțiuni, la numărul 1, de a amenaja drumuri, curăța de formata șanțuri pe o parte și alta a drumului județean 2000 DJ 118 BP, distanță 15 km, atât cât este în raza noastră de acțiuni a comunei Strugari, construirea și repararea gardului la școlile din comună, împrăștirea de palat manual pe drumurile comunale, atât pe timp de vară, cât și pe timp de iarnă, aprozarea cu material antiderapant, îndepărtarea zăpezii pe drumuri și ulițele satului, deformatarea canalului de scurgere a apei și ferea de tații lemnoase, debitați și depozitați combustibil solid și anume lemne pe unități școlare și la sediul Consiliului Local. Repararea magazinilor și extinderea pentru depozitat lemne la școlile din Comuna Strugari, toaletarea zonei drumurilor, refacerea șanțurilor, intervenția pe timp de iarnă la persoanele vârste, cei care au nevoie de ajutor. Deci aș mai completa. Deci la articolul 1 se aprobă planul de acțiuni. Dacă vrea să vă veniți completări, da. În discuții, fiecare provine și facem adăugiri la, la proiectul. Aș completa prin faptul, pe timpul verii, sunt oameni peste 70 de ani, majoritatea singuri, în special femei, care nu pot să-și toaleteze marginea șanțului. Și acolo trebuie intervenit oamenii de la ajutor social. Dacă este ceva care... Noi o prindem ca și acțiune suplimentară la celălalt de care am pus noi acolo și o să procedăm ca atare. La punctul 2 de la ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea de contract contravalorii cheltuielilor călătoriei pe mijloace de transport ale personalului didactic de la Școala Gimnazială Strugari, luna decembrie 2016. La articolul 1 se propune aprobarea de contract contravalorii călătoriei pe luna decembrie, în sumă de 2673 de lei. În spatele proiectului există expunerea de motive, raportul Comisiei de Specialitate, tot ce există la ordinea de zi, dumneavoastră în comisia ați văzut. Al treilea proiect privind menținerea rețelei școlare a unităților de învățământ de cărare Comunei Strugari pentru 2017-2018. Având în vedere avizul conform al inspectoratul școlar, adresa 283 atenționarea inspectoratul școlar de San Bacov, raportul compartimentului de expunerea de motive, la articolul 1, se aprobă menținerea rețelei școlare a unităților de învățământ preuniversitate stat pentru 2017-2019, conform anexei care face parte integrată din prezent cadrul hotărârii. Pe expunerea de motive și pe anexă, în Comuna Strugari pentru 2017 sunt propuse a funcționa ciclul de preșcolar, primar și gimnazial, organizată într-o singură unitate școlară, cu personalitate juridică, și anume Școala Gimnazială Strugari, cu următoarele structuri. 2 școli gimnaziale în satele Strugari și Petricica, 3 școli primare în satele Strugari, Petricica, Răchitișu, 3 grădinițe cu program normal în satele Strugari, Petricica și Răchitișu. Față de cele mai bine expunere că cele din anexe, la articolul 1 am propus aprobarea menținerii școlare, rețelei școlare, după cum v-am explicat, pe structuri și pe unități școlare de personalitate juridică. Adică rămân acelea.
Următorul proiect de hotărâre privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Strugari, propune la articolul 1 abrogarea poziției 132 din inventarul bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Strugari, care a fost aprobat prin hotărârea Consiliului Local 19/99, și se completează inventarul bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Strugari cu poziția numărul 135 conform anexei. Conform anexei, după ce s-a făcut procesul verbal de recepție la grădiniță, noi acum căutăm să o introducem în domeniul public. Exact și conform devizului și valorii respectivii cu care a fost recepționat. Așa, înainte de spus pentru și vânzarea. Păi am spus, să aprob o poziție, care e poziția 132, doar despre o poziție, dispensare medicală în urma vânzării. Acolo sunt două poziții, vânzarea dispensarului și... Este o poziție care se aprobă și cealaltă este pentru completarea inventarului domeniul public, cu introducerea construirii grădinițe, care va intra în domeniul public al Comunei Strugari, cu valoarea în urma procesului verbal de recepție finală. Așa știu bine. Așa este. Normal, eu am citit numai poziția care se introduce și n-am citit-o pe cea care se radiază. Important e ce introducem. Este mult mai important pentru că rămâne în patrimoniu... Este important ce se radiază. Aia e... Și la punctul al patrulea proiect. Proiectul trebuie privind aprobarea cotizației anuale a patrimoniului Asociației ADIN. La articolul 1 se aprobă cotizația anuală a patrimoniului Asociației Intercomunitare Bacău, în cuantum de 100 de lei. Atâta este prevăzut pentru noi, pentru comune, în funcție de număr de locuitori. La articolul 2 se mandatează domnul Rotariu Vasile, în calitate de reprezentant a Unității Administrative Teritoriale, la adunarea generală a asociațiilor. Ca asociații, atunci când ea este convocat. Și aici, în jos aveți sumele care se percep ca și cotizații pentru județul Bacău, pentru localitatea de rangul 1, 250.000 de lei, pentru localitatea de rangul 2, cuprinsă în proiectul de extindere, comunele cuprinse în lista de investiții, prioritare 2014-2020, 1.000 de lei, iar comunele fără investiții în infrastructură de apă și canalizare, 100 de lei. Proiectul de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale a DIC pentru salubrizare. Deci acolo avem 100 pentru apă canal, 100 de lei. Și la salubrizare, tot pe categorii, pe comune, noi ne situăm la comune cu populație cuprinsă între sub 3.000 de locuitori, unde cotizația anuală este de 1.000 de lei. La articolul 1 se aprobă cotizația anuală de 1.000 de lei, în cuantum de 1.000 de lei, și se mandatează domnul Rotariu Vasile din calitate de primar al OATEC Strugari, având calitate de reprezentant în adunarea generală a ADIS. Știți că a fost o discuție că în reprezentant să fie ori primarul, ori viceprimarul. S-a solicitat prin adresa la dumnealor că ar fi de preferat să fie primarul. Pentru că să spune că se cunoaște toate detaliile de cel care conduce UAT-ul. Avem un proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului pentru instituirea unor norme de acces și circulație rutieră pe rețeaua stradală a Comunei Strugari. Avem expunerea motivei, raportul de specialitate și la articolul 1 se aprobă regulamentul privind instituirea unor norme pentru accesul și circulația rutieră pe rețeaua stradală a Comunei Strugari, prevăzută în anexa 1, care face parte integrantă din proiectul hotărârii.
la articolul 2, la data adoptării peste hotărâri, își încetează aplicabilitatea orice dispoziție contrară. Domnule, puteți să-i dați domnului probabil, pentru că e inițiatorul acestui proiect și să-mi expună dânsul toate problemele. Nu, sunt multe de discutat, un proiect foarte important. Aici există doar regulamentul. Nu, există și... Haideți să-l citim și după aceea treceți la discuții. Noi îl citim, dacă el trece și după aceea treceți la discuții, vedeți dacă... Vine completă. La articolul 1, prezentul regulament reglementează circulația rutieră a comunei Strugari, privind parcarea autovehiculor, drepturilor, obligații și răspunderile care vin persoanele fizice și juridice ce dețin în proprietate autovehicule sau vehicule de orice fel, oprirea circulației drumurilor pe drumurile publice a comunei, oprirea staționarea, parcarea, atât pe domeniul public cât și privat a comunei. Prezentul regulament stabilește norme privind activitatea și deblocare, ridicare, transport. Bineînțeles că noi aici am căutat să cuprindem cam tot ceea ce există în mod general în legislație, cu aplicabilitate la nivelul comunei Strugari. La articolul 3, trei dispozițiile prin regulament au ca scop asigurarea drepturilor fluente și în siguranța circulației, asigurarea parcării autovehiculor și vehiculelor în condiții de siguranță, facilitate ca să faciliteze accesul la obiectivele de interes public, descongestionarea drumului comunal din centrul comunii, evitarea parcării, îmbarcării, departării călătorilor în alte locuri decât cele prevăzute de regulamentul în vigoare, protejarea teritoriului prin asigurarea unor condiții prielnice, trotuare, treceri de pietoni. Pe drumurile publice, la articolul 4, sunt interzise competițiile sportive fără avizul prealabil al primăriei și a poliției locale. Intrarea pe drum a vehiculor și utilajelor agricole cu noroi pe roți, precum și pierderea prin scurte din vehicule în timpul transportului de material, de construcție sau alte materiale, vorbesc de tot ce este interzis, da? Curățarea sau spălarea vehiculor și utilajelor agricole de pământ, de material sau alte substanțe. Aceasta se va realiza înainte de pătrunderea pe drum și numai pe suprafețe special amenajate de proprietar al autovehiculor sau al utilajului agricol. Se interzice scurgerea lubrifianților a unor produse inflamabile de natură toxică sau de altă natură. Este interzis de asemenea ocuparea sub orice formă a părții carosabile, a șanțurilor, trotuarelor, zonelor de siguranță a drumurilor, precum și a afectării stării de curățenie a acestora. La articolul 5, este interzisă circulația liberă de transport de lemne în baza unei autorizații de exploatare fără a accepta o taxă pe metru cub de lemn exploatat și a utilajelor agricole destinate lucrărilor agricole tractoare mai mari de 90 cai putere, discuri sau utilaje mai mari de 3,55 metri, combine cu masă de purtare mai mare de 3 metri, în lungime, utilaje de izbicidare și alte asemenea utilaje. Pe drumurile din interior și în special pe cele modernizate, acestea putând circula de la locul și până la locul de parcare numai pe traseul stabilit, care se va elibera de către primărie la solicitare persoanelor sau fizice sau juridice, în folosul care se exercită lucrarea sau transportul. Termenul maxim de eliberare a autorizației de circulație va fi de 3 zile cel mult, lucrătoare, să pune tot conform legislației, nu se pune problema că la noi dacă o să vină, că nu o să avem atâta de mulți utilizatori care, la care noi să nu dăm, să nu răspundem solicitărilor în aceea zi. Așa, iar la depunerea cele în care vor fi înscrise în mod obligatoriu, număr și data înregistrării, posesorul autovehiculului, număr de matriculare, tonajul, zilele în care s-a aprobat accesul. Valabilitatea autorizației va fi prelungită de către autoritate dacă nu se modifică traseul cu 5 zile înainte de expirarea primei autorizații. Deci omul vine, domnule, nu am reușit să exploatez în termen de 30 de zile, să spunem, cât a fost autorizația, dar cu 5 zile înainte vine și noi îi prelungim autorizația. Este interzisă circulația pe drumurile publice a vehiculelor cu pneuri, cu cuie sau cu șenile.
Prin excepție, este admisibilă circulația vehiculor mai MAPN, în cazul în care nu există posibilitatea de evitare drumurilor curse modernizate, numai cu aprobarea și cu măsurile în consecință. Adică te duci, treci peste șosea, îți pui niște brecuri, niște dulapi, îți faci treaba. În scopul asigurării fluenței și siguranței transferului terestre, interzice accesul și circulația vehiculor cu cele de tracțiune animală, astfel. Vedeți că aici este o problemă, adică tracțiune animală, interzis căruții, interzis... Discutați la final. La punctul 1. La punctul 1. Circulația animalelor de povară, de tracțiune, precum și altor animale izolate sau în turmă, este interzisă. Este vorba de... Pe drumurile modernizate din Comuna Sugar, transportul acesta făcând numai cu vehicul. Noi am făcut-o în mod general, da? Dar la nivelul de localitate, noi trebuie să... Adică dacă nu spune și completări, spune și completări. Se interzice oprirea autovehiculor, vehiculor altele decât cele care efectuează transportul de călători în locuri special amenajate. În perioada de iarnă, în timpul căderii masive de zăpadă sau viscol, posesorii de autovehicule au obligația de a elibera carosabilul străzilor. La capitolul 3, contravenții și sancțiuni, fiecare hotărâre are și capitolul ăsta, nerespectarea prevederilor articolul 4 pe litere, se amendează, spunem noi aici, se aplică contravenții, de la 100 la 500 de lei. Nerespectarea prevederilor articolului 5 cu amendă de la 1000 la 5000 de lei. Nerespectarea prevederilor articolul 6 cu amendă de la 100 la 500 de lei. Vehiculele cu și utilajele agricole care vor circula fără autorizație eliberată de primărie vor fi imobilizate până la eliberarea autorizației. Modalitatea și modul și procedura care o să fie ca să o putem pune în aplicare o să fie o problema primăriei. Constatarea și aplicarea contravenției se face de către organ de poliție în coordinăția primarului, iar sancțiunile prezentele oameni le sunt aplicabile prevederile ordonanței de guvernul numărul 2/2001 privind regimul juridic al contravenției. În spate există raportul de specialitate, raportul de avizare și așa mai departe. Dacă dumneavoastră veniți cu completări la proiectul de hotărâre, le punem în dezbatere. Proiectul de hotărâre de comunicare de câteva discutăm pe fiecare proiect. Păi cum domnul secretar, până acum am citit, tu dat toate proiectele. Și ați avut obiecții la proiectele care au fost până acum? Nu așa am pus și nu e nicio problemă. Preluăm fiecare proiect în parte. Dacă sunt neconfortanțe sau... Ce e important, discutați, că uitați și el după aceea și o să spuneți că... Discutați! Uitați, domnul Mangan, să scrie la comunii, da? Da. Deci, prima dată ar fi o problemă, care este taxa care se percepe pentru persoane care trebuie să ia autorizație ca să deplaseze de la un loc de... trăierat la un loc de trăierat. Să presupunem că suntem pe timpul... Nu a fost vorba de nu discutăm despre utilajele agricole mai mici de 95 de cai putere. Acea taxă de itinerar se aplică acelor utilaje care exploatează lemn în baza unei autorizații de exploatare câștigate în urma unei licitații cu locul sigur. Deci nu discutăm. Hai să discutăm în mod... Pune întrebare, lasă să răspund. Nu este interzisă circulația de vehicule cu transport de lemn în baza autorizației, de exploatare fără a avea chitanță. Bănuiesc că până acum au fost o altă hotărâre în care se percepea 5 lei pe metru cub. Deci, rog frumos, mă repete ce zice articolul 5. Este interzisă circulația vehiculor care transportă lemn în baza autorizației de exploatare fără a achita taxa pe metru cub de lemn exploatat.
și utilajelor agricole destinate lucrărilor agricole. Corect, da. Și mai jos, dacă te duci, e foarte curat care e utilajul agricol. Problema că trebuie să achite societățile care exploatează lemn piraza, cum este o gare, să achite cei 5 lei. O să achita de avem o taxă specială în hotărârea de impozite și taxe. Da. În contravaloare de 5 lei de metru cub. El se prezintă cu autorizația de exploatație, care îi spune că din pădurea aflată piraza o atest rugar trebuie să exploatezi X metri cub de lemn, eu mulțesc acel X cu 5, îmi face dovada plății și noi îi dăm autorizații de itinerare în care o să-i spunem o să te deplasezi cu lemnul ăla exploatat, când îți spun eu și pe drumul care ți-l spun eu. Pentru că și drumurile astea pot suporta o sarcină, și drumurile astea au o portanță, nu poți să-ți bagi joc de ele. Anul trecut, deci nu văd unde este aberația. Tot lemnul exploatat s-au plătit acei 5 lei de către firmele. O să discutăm în contabilitate și vedem dacă sunt autorizații de exploatare și dacă sunt autorizații de exploatare. Vă mai spun și o chestie, acest proiect și domnul Trofin a făcut foarte bine cu iniția proiectul ăsta, este foarte bine venit, pentru că noi am avut diverse dispute cu cei de la care exploatează lemnul și n-am putut efectiv să-i sancționăm, n-am putut efectiv să-i sancționăm. Exact. Acum facem actul ăsta normativ ca să putem să-i sancționăm, să putem să venim să le spunem că acum trebuie să circule în comuna Strugari, că nu se poate chiar să faci ceea ce vrei. Bun, în completare mai este interzis combinele cu masă de recoltare mai mare de 3 metri, așa, utilajul de erbicidat. Da, domnul Hangar, eu am 10 agricultori care are teren în arendă și îmi vine cu niște mastodonți cât casa și dacă mi-intră la ora 10 din Nadișa despre Enăchești, eu nu cred că-ți convine să stai în spatele lui 7 ore. Eu vă că merge mai repede decât mașina dumneavoastră. Măi, dar de ce dacă pot și este, putem reglementa pentru un act normativ? Și educație rutieră până la urmă. Oamenii comuna Strugari care au mașini de deci aparat de erbicidat. Dar n-am discutat, am discutat de 3,35 metri. Eu am discutat de ce este la nivel mare. Am discutat despre leuț sau despre tractor. Știi care e problema aici? Cisnetul e o remar care le are peste 3 tori. Mai intervin și eu aici. Este problema că el, dacă se mișcă, să spunem, dinspre Enăchești până în Bărățeni, el nu își mai pune pe lungime, adică să-și modifice masa. Așa poate să investeze atât în instalația, cât și hederul. Omul se poate circula, domnule. Aici e doar problema. Și dacă nu-i pui în vedere, există un act normativ. Așa, exact. El să nu meargă pe lățimea de 3 metri cu masa. Cu masa, despre asta. Articolul numărul 6, în scopul asigurării fluenței și siguranței traficului trebuie să interzice accesul și circulația vehiculului și acea tracțiune animală. Adică interzicem mersul cu căruța? Nu interzicem mersul. Păi așa să în anumite condiții interzicem. Sunt condiții. Domnul primarul punctat foarte bine. Acest proiect de hotărâre trebuie așezonat, pus la nivelul realității comunii Strugari, dar tu nu poți să faci abstracție. Reformulează la altfel. Cum crezi că ar fi bine? Ți se pare normal ca o stână cu 500 de oi să... N-am ajuns la stână. Noi vorbim la articolul 6, luați articolul și nu le reformulează. Dă alte idei. Orice lucru este un proiect de hotărâre care poate fi amendat. De asta suntem aici, nu? Veniți cu propuneri și după aceea o să votați. Trebuia discutat mai bine ieri. Bun. Deci și cine vă opri să discutați mai bine? Încă o dată, acest proiect de hotărâre plecat de la ce a plecat? De la acele tractoare care se duc pe terenurile agricole, are, și după aceea vine cu tot terenul, cu tot pământul, vine în partea carosabilă. Acest proiect nu este normal. Fos. Dar trebuie să-l faci, că așa sunt legile țării, nu poți să faci legi tu pe aici. Trebuie să respecti legile țării. Hai să ne oprim o chestie. Chiar am venit aici ca să-l așteptăm la pe-l lam și a colegă. Hai, dați un drag plângă. Haide să facem în felul următor. Dar spui la obiești președinte, notează-ți toate treburile care ai, la unul spune ce ai. Veniți cu propunerii și mai adăugăm să mai scoate ceva, că așa se face. Dar nu sunt aberați, ele atinge toate copilurile din partea legală. Și dracu' mai așa aici, domnule. Puteți discuta despre sarbiori cu atesmani, puteți discuta, dar toate sunt legale, nu sunt aberații, deci nu discutăm aici că am inventat noi lucruri care nu se comport cu legii. La domnul Hangar a ridicat problema privind căruțele cu interzicem. Noi nu le interzicem, dar așa sunt oameni, domnule, dar asculte sunt, da, stai puțin, că trebuie să citite toate articolele până jos. Nu le interzicem pur și simplu să circule. Ele circulă, dar sunt utilaje, sunt vehicule, căruții, ciorfii, tractoare, care atunci când este timpul mai urât, atunci omul își găsește, se duc un gunoi, se ducă resturi vegetale ca să le pună pe platformă, se ducă alte materiale.
sau să aducă chiar lemnii. În momentul în care o ieși de pe drumul agricol și o intrat pe drumul pe care tu l-ai modernizat, ai circulat și ai văzut pe drumurile care merg, da? Omul în loc să se oprească înainte de a să dea, să-și curățe, cu ce poate, cu sapa, o spună, cu ceva, să-și curăță, iese, dă bici la cai și tot drumul este numai pământ. Asta a fost. Uite, mai sunt care pune tema pe acolo, să spune, este interzis circulația vehiculor cu tracțiune animală pe vremea rea sau în perioada intemperiilor sau a ploilor abundente. Putem să amendăm. Problema că noi punem interdicții la vehiculi. Pune talpar pe drum și face șanse de vârful dealul până de vale. Dar trebuie să aducem o disciplină și în circulația rutieră. Chiar nu se mai poate fiecare să care gunoiul în luna când se dezgheață zăpada, în martie. Păi nu-i de cărat acum. Cară când e înghețat, cară când e uscat, cară când se doare. Noi vrem ca, eu vin cu o completare aici, noi vrem ca în baza proiectului de hotărâre care noi l-am propus, să facem printr-o adresă cunoscut fiecărui om în parte, să aibă acasă un înscris, ca să știe, să ia la cunoștință despre reglementările care sunt. Dacă noi, care suntem aici, să spunem, suntem cu capul pionier, nu căutăm să fie o regulă, că credem că ne-a venit proiectul de hotărâre, nu l-am aprobat. Domnul primar, eu aș completa și noi ce la... Noi discutăm aici, că trebuie publicat, să știți ce să spuneți. Cu depozitarea gunoiului, așa. Știu că era înainte o regulă, și vedeți când se rea și dumneavoastră știți, și de-a de când suntem mai vechi în regulă, că de la drumul principal, 25 de metri, dar nu din șoseaua, din asfalt, dar de la alături, gunoiul, din graj, din câte și mai câte. Domnule, în acel proiect de hotărâre chiar am spus în locuri special amenajate de către proprietari. Deci poate omul să-și pună mărcuri cu distanță de siguranță, să-și facă plată cu noi, dar nu marginal. Tot cine știe țarea asta poate să scrie chestia asta. Acum v-am spus, în înscrisul pe care noi îl facem, noi să-i specificăm, domnule, nu ai voie să mergi decât să-ți curăți căruța sau depozitarea materialului. La o distanță de. În platforme amenajate la o distanță atât dacă scrie în lege, că dacă cum scrie în lege, nu ar avea dreptul să pună pe marginea drumului sub nicio formă platformă de gunoi. Și exact, și pomul. Da, automat. Iar când ducem la oraș, facem, stăm la oraș, e mai bine așa, nu? Păi, dacă n-are animale și stau ca domnii, vine mersi. Dar dacă n-are animale, nu-i convine. Asta e realitatea. Păi, ce stăm la sacă? Și terenul omului, dacă e terenul. Pe terenul omului, da, la o distanță de... Mai bine știi ce-i spune. O pui în mijlocul bucării. Noi, din graș, poate că și cărășim cu casarului. Dar la voi, cel puțin, la ea, cum primesc, îți pe marginea drumului cu noiul de casă, de individuale, de aia, da. Aia cu noiul de graș, rețin, de la graș, Nu, doamna Tiria, care e ideea? Deci nimeni nu va interzice omului să facă gunoiul de bucăță de dus sau un bucăță. Problema este că acel gunoi nu poate să lucre când e despuntat câmpul. Da, ai înțeles? Asta e ideea, o disciplină în sensul că trebuie să ai grijă și din bunurile aflate în patrimoniul primăriei. S-au investit sute de miliarde în drumurile asfaltate. Din acest amen din toate lucrurile astea. Trebuie ca să le ai să le întreții, nu? Ori tu aducă-te la cunoștință despre faptul că trebuie să facă și să procedezi, cum îi spunem, da? Noi ca primărie, noi ca Consiliul Local, ne-am luat orice măsură și să poată îndrepta respectivul împotriva lui. Pentru că am circulat cu toții. Toți avem mașini de aici, toți care circulăm cu mașinile știm că pe timp de aprovizionare cu materiale, nu știu ce chestii, fiecare om când prinde, când nu are de lucru la câmp, să spunem, la curăța porumb, la nu știu ce, îi vine ideea să ducă după lemnii. Sau îi vine ideea să care gunoiul. Și când iese nimic, lasă tot pământul în mijlocul drumului. Aici trebuie, domnul primar, mă obligă. Aici trebuie specificat. Ca omul să fie răspunzător de treaba asta. Că, domnule, n-are voie să ieți
utrarul murdar la alte de păi, corect, pe vedeți dumneavoastră, în momentul în care dumneavoastră circulați pe drumul public în Bacău, cu peste 60 km la oră în localitate. E oameni! Numai puțin. Vă amenea. Asta este și scopul nostru. Deci trebuie și să-l disciplinăm pe om. Da. Nu neapărat să-l... Stăm la pândă, urmărim și... Dar dacă va fi hotărâri... Eu sunt sigur că dumitare, în momentul în care ai ajuns acasă și ai luat o amendă de 5 milioane de lei, mai povestești și în stânga și îndreaptă. După ce am pățit, eram în zonă la Luizie, aveam 70, m-am amendat cu 350 lei. E neplăcut pentru oricine o amendă. Știu că e neplăcut, dar... Dar trebuie să respectăm un pic legislația, nu? Ce să-i mai povestesc? Faptul mă că... N-ai legea așezat, trebuie înștiințați. Înștiințați. Păi, dacă proiectul trece și va fi hotărâri, primul lucru va fi că de toți proprietarii, de utilaje agricole, de căruțe, în sensul că a fost adoptată hotărârea asta și... Facem fluturaș la fiecare... Nu facem acorda să facem rău. Din potrivă, să facem bine. Ar fi, la articolul 6, se interzice oprirea autovehiculor, vehiculor, alte decât cele care efectuează transport pe vehiculători, în locuri special amenajate. De exemplu, un primar, vi se pare normal ca în fața primăriei Curb, aici, să fie amenajat o stație de microbuz, unde este curb, unde este o linie continuă? Da, mi se pare normal. Pentru că are, nu neapărat, nu stă... Are linie pus. Are linie pus. Are linie pus. De exemplu, ca și conducător auto, mă deranjează, trebuie să mergi mai încet. Și eu când plec în Bacău și trec în stația de autobuz, mă deranjează că autobuz din stație. Dar aștept, treci. Sunt reguli în care tu trebuie să oprești, să-i dai prioritate și pe mine mă deranjează când plec în oraș. Trebuie să înțelegeți o chestie, trebuie să înțelegeți că strugarea nu face parte din România. Dacă legea circulației rutiere spune foarte clar că în stațiile de autobuz nu ai voie să parchezi, să staționezi, eu nu pot pune la strugari altceva, că nu am cum. Deci nu trebuie să parchezi unde este, dar mi se pare normal că aici ca amplasament, ca amplasament. Mi se pare normal de ce? Pentru că aici e comune, aici e instituția publică esențială, aici e școala. Unde se fac stația de autobuz? La aceste diverse de școală și de primărie? Omul unde vine când are probleme? La primărie, la școală, la... Adică trebuie văzute lucrurile noi aici am considerat cu eficiență. Pentru că știi de ce? Aici am considerat că permite, nu acum cum vreau eu. Noi, printr-un consiliu, prin hotărârea Consiliului Local, am considerat că aici permitem pentru că traseul Moinești-Cutare are niște stații. Și am dat stația în fața primăriei, vis-a-vis de primărie, în stație vis-a-vis de magazinul, fost magazin Atelierul Cupului, în stații la Nadișa, vis-a-vis de magazinul cum se cheamă, AF Cărușul și așa mai departe. Și sunt, este hotărârea Consiliului Local. Trebuie să-l respectăm. Traseul respectiv are niște stații, așa cum are stații și pe traseu până în Moinești. Să oprească în Bojotesc, să oprească între stații, nu să oprească în fața poliției. Nu poate oprească. Bine, și o altă, spune că contravențele se aplică de către organul local de poliție, asta fiind poliția locală a comunii Strugari. Da. Așa. Și împuternicița ai primarului. Care sunt împuterniciții? Orice persoană care e domnul primar, împuternicești. Și are chitanție? Are proces verbal, are chitanție, la fel de o serie înregistrate. Trebuia să cita. Casierul. Nu pune afară, poate fi nici de primar. Zice o chestie. De sancțiunea prin organul de poliție locală sau împuterniciți. El nu va încasa. Acolo, omul vine la caseria unității, faceți distinții între cine aplică sancțiunea și unde o plătești. În plasament de rutier o plătești la organul de poliție? Nu. Deci constatarea și aplicarea contravențiilor se face de către poliția locală. Dar aplicarea nu înseamnă și achitarea cetățeanului. Împuterniciți primarului. Corect, că domnul primar poate să fie poliția locală sau cineva. Deci e perfect legal, pentru că eu, în baza proiectului de hotărâri, eu ca primar, prin dispoziții, îndriguiesc pe omul ăla să facă ceea ce este scris în proiectul de hotărâri. Deci nu spun aici și vreau să aprobați aici cine face treaba asta. Primarul face, așa scrie legislația, așa e legea de 215, n-ai ce ți-i faci. N-ai, încă o dată v-am spus, unul deliberează, unul pune în aplicare ceea ce se deliberează. Și așa este, Consiliul Local, autoritate deliberativă, primarul localității, autoritate executivă. Nu putem schimba noi reguli, asta e legea. Și este foarte bine chestia așa. Dar nu este dată de noi, domnul secretar.
Păi nimic, dacă nu avem hotărâre. Eu de ce spun? Adică putem asta. Dacă dumneavoastră o să devină proiectul de hotărâre hotărâre, domnul primar are obligația de a pune în aplicare această hotărâre. Și cum o pune? Dar nu s-o duce domnul primar acum prin sat, cum să dea amenzi. Trebuie să împuternicească pe cineva, nu? Haideți să punem la sfârșit fiecare parte. Eu zic așa, ca să că văd că nu s-o înțeles foarte bine proiectul ăsta de hotărâre. În principal, s-o mers de la premiza retei, de la noroiul de piroți, da? Omul, nimeni nu-i spune să nu stă cu bucat, nimeni nu-i spune să nu are, nimeni nu-i spune să nu facă ceea ce trebuie să facă, că trebuie să ne rulăm, dar trebuie să avem o disciplină, trebuie să ne gândim că trebuie să respectăm pe ceilalți de lângă noi. De aici, de la premiza asta, să plecăm, nu de la altceva. Și eu, uitați, eu luni mă aștept pe fiecare, dacă cumva mai sunt probleme vis-a-vis de el, nu mai discutăm, nu știu. Deci, fapt concret, de ce am inițiat proiectul ăsta? Deci, asta e sfidare pe față. Un cetățean, o fostă grădină și o caracoloiu, o ieși cu tractorul cu căruța pe drum, o luat-o din curte, s-o dus pe o distanță de un kilometru și o scuturat roțele din oroi, a făcut parcă o arată pe drum, după aia s-o tot frumos și s-o dus acasă. Cu asta nu-i bataie de joc? La adresa dumneavoastră. La adresa dumneavoastră, a comunității. Tuturor. Adică s-o investit în drumul ăla, s-o pus palatul. Și după aia să vedem și consecințele. Dacă se vor aplica. Păi desigur că se vor aplica. Cel puțin pe chestia asta, cu noroiul, cu cărat noroi de pe terenul agricol, pe drumurile publice. Asta sigur se va aplica. Acasă, nu mai e... La toți vor trimite științare, cu ce consecințe, ce are de făcut, de curățat fiecare obligație care are înainte de a ieși pe terenul agricol, cu utilajele agricole, și cu căruți și cu soții. Asta au fost. Trebuia făcut de ședinții, pus în vedere la oameni. Dom'le, când se vrea cu omul aia mâna lui, coloană la cunoștință... Spune-te-o. Îți pun o întrebare. Spune-te-o. Dumitalie, ce voi trec în fiecare zi cu mașina. De câte ori cei de la poliția rutieră Bacău au făcut ședințe ca să aducă la cunoștință fiecărui participant în trafic, care sunt regulamentul, care este regulamentul de circulație pe drumurile publice și ce am mers în urmă? Domnul primar, dar înainte de a-ți lua permisul, ai tot ce înseamnă regulament. Deci ai adus la, ți s-au adus la cunoștință ceea ce trebuie să faci. Și noi vrem să aducem la cunoștință fiecare om care e implicat pentru așa ceva, să aducem printr-un înscris la cunoștință. Și dacă omul ia cunoștință de așa ceva, da, înseamnă că este atenționat și știi ce ar fi făcut. Și vă mai spun ceva, care nu, dar nici nu aveți curiozitate. Acest proiect de hotărâre a fost supus legii 52/2003 a transparenței decizionale. El a fost pus pe site-ul primăriei. Așa cum orice proiect de hotărâre la ministerie. Da, apropo de site-ul primăriei, da, domnul Secretar, s-a actualizat lista de consilieri. La fiecare consilier în parte, se sigla din care, din ce partid face parte. O să punem și lucruri. Nu în ordine... ordine alfabetică, să fie exact. Dacă vreți așa face, până nicio problemă. Această înștiințare e pusă în ordine nealfabetică, da, trebuie pusă în ordine alfabetică. Este o tehnică legislativă, un act normativ care reglementează, nimeni nu spune că trebuie să pui în ordine alfabetică. Ordine alfabetică. Trebuie să... Astea sunt lucruri care nu au nicio relevanță. Acum au venit noi reglementări la legea circulației. Pentru telefon ați auzit, 1.600 lei amendă. Pentru centură, 1.600 lei. Tot trebuie să știi țarea acasă că ai de plată, că vei plăti atâția bani. Că dacă nu o poți... Dacă nu poți centura sau vorbești la telefon în timp când conduci... S-o lua număr și vine la mea. Nu ți-o lua număr. Păi centură, te-o las. 1.600. Sigur, nu vreau să mai tare. Da. Hai, mai dă cuvântul altul! Vă prezinte, dar ține cuvântul altul. La următorul proiect de hotărâre face referire la aprobarea organigramei și a statutului de funcție a aparatului de specialitate a primarului. Pentru că domnul secretar e mai în temă cu ocupând și de resursele umane, ea își propune dumnealui ca să-l prezinte. Da. Și mai ales din pagina numărul 2, situația aparatului de specialitate cu toate compartimentele. Despre ce-i vorba aici? Este doar o completare a organigramei și statului de funcții. Nu sunt modificări nici în funcțiile publice, nici în funcția contractuală. Rămânem cu același număr de posturi.
Ce s-a întâmplat în 2016? Au fost două concursuri și posturile vacante s-au ocupat. Deci se aprobă faptul ăsta, că din funcție vacantă s-a completat în urma organizării concursului, este vorba de doamna Hurțu Iulia, consilier asistent în compartimentul oficial financiar contabil, și doamna Gurgu Ioana Cristina, tot în același compartiment, referent asistent. Deci asta este modificarea. Dacă vreți să vă spun toate compartimentele în parte, cu numărul de funcții ocupate, cu numărul de posturi, am zis că mai bine discutăm pentru planul anual de ocupare a funcțiilor publice, îl avem, nu știu, următorul sau celălalt proiect de hotărâre, unde să vă aduc la cunoștință ceea ce se intenționează pe resurse umane la nivelul anului 2017, ce concursuri se desfășoare și pentru ce posturi am solicitat noi avizul al FP-ului. Dar acest proiect de hotărâre se referă strict la ocuparea celor două funcții vacante, a doamnei Huțu și a doamnei Gurgu Ioana Cristina. Nu este vorba de altceva. Totuși am să vă fac referire la structură. Avem demnitari, care sunt două posturi ocupate, este vorba de domnul primar și domnul viceprimar. Avem un secretar de comun, un funcționar public de conducere singur din cadrul instituției comune Strugari. La compartimentul audit public intern avem prevăzut un post. Postul este vacant, că domnul primar știe foarte bine, nu o să-ți vină nimeni un expert contabil sau un contabil, eu chiar am încercat odată să spate la concurs, pentru că la capacitățile care le-aș la expertiza profesională nu o să fie niciodată la 1.000 de lei salari la primăria Strugar. Deci postul este vacant. Salari la administrator public? Nu discutăm de administrator public, noi discutăm de compartimentul audit public intern. Auditul public intern este interfața dintre primării și ăla extern, care vine la camera de conturi. Compartimentul stare civilă, după cum știți, ține o compartiment, dar avem prevăzut un compartiment de stare civilă cu un post vacant. Compartimentul financiar contabil este prevăzut cu trei posturi, toate cu studii superioare, am toate trei ocupate. Compartimentul urbanism și amenajarea teritoriului, un post care este ocupat domnul Gavrilă. Poliția locală, sunt trei posturi, dintre care două vacante și unul ocupat de domnul Cărăușu Bogdan Vasile. La resurse umane, tot eu mă ocup de lucrul ăsta, dar avem prevăzut compartiment cu un post vacant. La protecție socială avem un compartiment format din două posturi, amândouă ocupate. La bibliotecă avem un compartiment bibliotecă cu un post contractual vacant, pe funcție contractuală. La deservire avem trei posturi, două ocupate, una vacantă. Este vorba de doamna care face curățenie și de domnul Toscnescu Vasilin, pe care e la centrală. Avem un serviciu public de gospodărie comunală care a fost înființat pentru implementarea proiectului prin AFIR, achiziționare, mașini și utilaje și dotarii cămin cultural, care l-am înființat și este ocupat, amândouă posturi sunt ocupate, vorba de domnul Dostinescu Sorin Narcis și de domnul Ronțu Gheorghe, care a fost angajat și el în luna noiembrie anul trecut. La serviciu voluntar de urgență, în urma promovării doamnei Huțu Iulia, postul este vacant, deci o funcție contractuală. Și mai avem, datorită faptului că microbusul școlar, chiar dacă deservește școala gimnazială, este în patrimoniul nostru, automat noi trebuia să facem angajarea și șoferului de microbus școlar. Și avem compartiment microbus școlar ocupat, în post. Ce trebuie să știți, datorită numărului de populație și adreselor instituției prefectului, la categoria noastră de comun, suntem 22 de posturi aprobate, plus 3 poliții locale. Deci noi nu putem depăși 25 de posturi la nivelul comunistului. Dacă tot mi-a dat cuvântul domnul primar, o să urmezi planul anual de ocupare a funcțiilor publice. Noi am făcut toate diligențele și demersurile către ANFP. Mi s-a trimis avizul lor, în sensul cu 9 obiecții, iar pe anul 2017 se va procede la două recrutări, compartimentul de poliție locală. Ca să știți, eu o să afișez, o să vorbesc cu dumneavoastră în momentul când o să publicăm și facem publicitatea concursului, o să scoate la nivelul 2017 două posturi de poliție locală. O să fie la concurs. Sunt singurele funcții publice care vor fi scoase la concurs și o să mai fie scos SVSU-ul. Suntem obligați de cei de la pompieri, de la ISU, să avem postul ocupat. Este foarte, foarte important să avem om care să se ocupe de acest serviciu. Deci, la nivelul 2017 vor fi trei concursuri. Două cu funcții publice, poliție locală și unul contractual, SVSU. Apropo de microbus, ați făcut cumva un proiect pentru acționarea altui microbus, nu? Ăsta nu durează mult să se duce. Trebuie alt microbus să-l avem de care rezervă, că ăsta nu rezervă, să mai rețină o altă zi.
Dar de ce vedeți numai? Ai un nou microbuz, ia acum a dat. Păi nu, dar câți ani durează? Atâtea drumuri și atâtea cursuri? Domnul Gică, fiecare utilaj, fiecare mașină o întrețin? Are o perioadă de amortizare. De regulă, pentru autoturisme microbuze, cum spuneți, perioada de amortizare între 5-6 ani. Asta depinde și de modul în care îl utilizezi. Ca număr și unii funcționare. Da, aici eu vă zic că dumneavoastră nu aveți dreptate, că trebuie un microbuz în locul ăsta. Eu consider că trebuie un al doilea microbuz, pentru că noi nu facem față cu transportul. Dar tot ați întrebat, nu facem față cu transportul elevilor. Pentru că traseul e foarte lung, e foarte lung și nu facem, nu reușim ca elevii să ajungă în timp optim la ore. De asta mai am decalat. Am unii încep la 8, unii încep la 9 și ducem pe... Petricica o facem cu... Și petricica recomandată o facem cu o societate. Cred că nu-i corect. Să plece elevul de acasă de la ora 10 și să vină la 6 jumătate acasă. Poftim? Deci, la 6 jumătate vine cu o seară și ai duce acasă cu copii. Pleacă de la 10 din cetățuie și la 6 jumătate de seară. Nu, acum s-au recuperat în ultimele 3 zile sau grupă? Domnule, dumneavoastră știți că au fost niște ori, niște zile libere pentru ei. În legislație s-au spus că se recuperează. Cum se recuperează? Efectuând orele. Atunci, după program, după ora 4, câte două ore, reușim să recuperăm orele. De asta... Era un proiect de hotărâre coroborat cu cel de care spunea domnul Teofil și ar fi bine să-l... Da, e vorba de planul anual. E vorba de concursurile de recrutare. Două funcții publice, una contractuală. Și ce scuzi, mai avem un compartiment foarte important la care eu țin tare de tot, că vin din compartimentul ăla, compartimentul registru agricol, da? Unde au fost două ocupate, domnul Sava și la pensie la 1 noiembrie și mai este cu doamna Popa Claudia, care este sprijinul meu. Să știți toți. Proiectul de hotărâre privind analiza stadiului înscriere a datelor în Registrul Agricol pentru 2016 și stabilirea măsurilor pentru eficientizarea acestei activități. La articolul 1 se ia act de stadiul de înscriere a datelor în Registrul Agricol pentru anul 2017 în conformitate cu stadiul datelor înscrise în Registrul Agricol cu forma anexei 1 din care face parte prezenta hotărâre. Care face parte din prezenta hotărâre. La articolul 2 se aprobă programul de măsuri pentru eficientizarea activității prin înscrierea datelor în Registrul Agricol. Conform anexei 2, care face parte din prezenta hotărâre. Dacă dumneavoastră ați fost în comisie, avem aici anexa 1 și 2. Programul de măsuri. Pe programul de măsuri, privind analiza și stadiul de înscriere, persoana responsabilă este doamna Popa. Ca termen permanent, la punctul 2, centralizarea datelor din registru în conformitate cu ordinul 734, doamna Popa, termen permanent, realizarea corespondenței la nivel... la nivelul Comunei Stugari, atât cu poziția din Registrul pentru perioada anterioară, cât și cu numărul de rol unic nominal. Adică, noi căutăm să facem niște... să fie coroborată activitatea Registrului Agricol cu Registrul Fiscal. Să fie... adică să vorbească aceeași limbă. Ceea ce este în Registrul Agricol prins, că ajungă și la, la fiscal, la taxe și impozite, aceleași date. Domnul secretar, vă prezentat odată
dacă nu mi se pare că în 2016, cu registru agricol electronic. Și noi suntem prinși în aceeași chestie, toată treaba acum se face, spunem noi, mai simplu, dar e mult mai complicat. Cetățenii care vin la registru agricol să se înregistreze cu diverse date, vin pentru mai mult pentru ceea ce interesează și uită, așa în ghilimele de rigoare, să-și înregistreze cam tot ce are pe lângă gospodărie. Toată permanența, deci o asigură doamna de la Registrul Agricol, în mod direct, domnul secretar este cel care asigură coordonarea, verificarea și răspunderea de mod de completare și la, la zi a Registrului Agricol. Sunt aici în spate rapoartele de avizare, anexele, dumneavoastră în comisie le-ați văzut. La 10, pentru datele din registru le-am spus, da? Planul de ocupare l-am spus, la 10, proiectul de primire calificativul de evaluare. În fiecare an, la începutul anului, ianuarie, noi, Consiliul Local, acordăm un calificativ privind activitatea domnului secretar. Am în vedere toate avizul dumneavoastră, raportul de activitate, referatul de aprobare a primarului în calitate de inițiator. La articolul 1, Consiliul Local propune acordarea calificativului foarte bine secretarul domnului Strugari pentru activitate desfășurată în anul 2016. La articolul 2, raportul de evaluare a performanțelor individuale s-a întocmit de către primarul comunei cu baza propunerii prevăzută la articolul 1. Raportul de evaluare nu se contrasemnează, așa mai departe. Prezenta autorie va fi comunicată instituției prefectului și instituțiilor precum și persoanelor interesate. Domnul secretar are un raport de evaluare, probabil noi asta în comisie l-ați văzut, pentru că cei din comisie și-au dat avizul. Rămâne ca dumneavoastră să vă pronunțați prin vot. Dacă doriți, domnul secretar poate să vă prezinte raportul de activitate, dacă în comisie nu l-ați văzut. Și chiar vă rog, dacă aveți obiecții, dacă aveți că și eu nu sunt perfect, greșesc. Dacă credeți că ați descoperit în activitatea mea multe lacune sau lucruri care nu vă convin sau nu am putut colabora suficient de mult, chiar vă rog să-mi spuneți că sunt un om care mă pot corija. Mă știți foarte bine. Sunt un om al dialogului și dacă am greșit, mă corijez. Așa cum și dumneavoastră, dacă vă spun ceva, trebuie să vă corijați. După cum știți, activitatea e foarte stufoasă, n-are rost să intru în detalii. V-am spus, am un sprijin extraordinar în doamna Popa, reușesc cu ea să duc barca, o duc bine. N-are rost să intru în detalii tehnice, să vă spun câte hotărâri au fost adoptate, câte dispoziții au fost emise de către domnul primar, câte hotărâri de comisie Județeană la fond funciar, câte concursuri, câte avizi, chiar nu are rost. Ideea este, eu cred dar că în 2016 a fost un an bun. De-aia la cunoștință prin... Deci, în ceea ce vrește legea 215, pentru 2016 au fost convocate și s-au desfășurat 12 ședințe a Consiliului Local, 3 ședințe extraordinare a Consiliului Local, în cadrul cărora a fost adoptat un număr de 67 de hotărâri. Toate proiecte elaborate de către domnul secretar, la inițiativa primarului, fiind contrasemnate de legalitate, în soluție de rapoarte de specialitate și avizate de comisii. Principalele domenii care s-au adoptat au fost buget local, fond de execuție, impozite, taxe, investiții și achiziții, proiecte fonduri guvernamentale și europene, pe asistență socială, state de funcții, situații de urgență,
inventarul domeniului public, licitații, închiriere, rapoarte de activitate, reorganizare, rețea învățământ, de contracte didactice. Pentru 2016, primarul a emis un număr de 235 de dispoziții. În anul 2016, niciun act administrativ emis de către Consiliul Local, primar, vizat de citatea de domnul secretar, nu a fost atacat de instanțele de contențios administrativ și nici nu au fost revocate de către autoritatea județeană prefectură. Pe activitatea aplicării legii fondului funciar, s-a asigurat lucrările Comisiei Locale de Fond Funciar, a Comisiei Locale de Inventarare a Terenurilor, conform legii 18.169, legea 1.247 și ultima 165.2013. Nu trebuie să omitem nici implicarea în cadastru sistematic, care s-a desfășurat pe o mică parte, doar pe o parte, pe o tarlasă, să spunem așa, anul ăsta, în luna octombrie, noiembrie, la o lună zile efectiv lucrată, și în primăvară se reia activitatea pentru închiderea sectorul pe care l-am propus și să mergem în continuare cu extravilan până se va definitiva. Este întins pe 7 ani de zile în funcție de fonduri. Cei de la Oficiul de Cadastru îi solicită noi ca bugetul local să punem la dispoziție și pe fondurile român ca atunci când sunt bani să se returneze. Dar bineînțeles, asta în limita fondurilor disponibil la nivelul local. Punerea la dispoziția Comisiei de Inventarare a Anexelor și a Autorului Comisiei Județene de Fond Funciar privind sfoarețe validate cu evidențierea pozițiilor sfoarețe pentru care au fost eliberate titluri, adeverințe de proprietate, procese verbale de punere în posesie, precum și poziții pentru care urmează să fie eliberate titluri de proprietate. Mai sunt eliberate titluri de proprietate la solicitarea cetățenilor. Punerea la dispoziția Comisiei Inventarelor actualizarea de bunurilor domeniului public și privat, inclusiv situația islazului comunale, inventarea sfoarețelor de islazuri și întablarea acestora. În anul 2016, pentru elaborarea procedurilor succesorale, s-au întocmit un număr 31 de sesizări pentru prescrierea procedurilor succesorale, urmare a solicitărilor depuse de către persoanele îndreptățite, respectiv moștenitori. Activitatea de stare civilă este îndeplinită de către domnul secretar, iar pentru 2016 a fost înregistrat un număr de 2 acte de naștere, 9 de căsătorie și 30 de decese. Ele reprezintă un număr de 51 de certificate de naștere. Aici se vede diferență pentru că acte de naștere sunt înregistrate la noi ca și transcrieri. Au fost înregistrate 18 căsătorii și 40 de decese. Ca și transcrie. Activitatea în domeniul resurselor umane, dosare de personal fiș și a posturilor, examene, promovări, s-au elaborat contracte individuale de muncă pentru asistență personal, în număr de 26 contractuali, în aparat de specialitatea primarului, s-a actualizat fișa de post pentru personal de execuție. S-a evaluat performanța profesională personală de execuție. S-a elaborat o programă de funcții și statul de funcții. S-a obținut aviz de la Autoritatea Națională de Finanțe a Finanțelor Publice, a funcționarilor publici pentru o nouă structură a funcțiilor publice. S-a avut în grijă gestionarea portalului informatic a Agenției Naționale a Funcționarilor Publice privind gestionarea funcțiilor publice. În evidența patrimoniului publicului public și privat a comunei, s-a militat pentru reunirea autorilor Consiliului Local ca dispozițiile primarului privind închirierea, concesionarea bunurilor aparținând domeniului public și privat. În domeniul proiectului europene și cele guvernamentale, la punctul 1, coordonarea echipei de implementare a proiectului pe fonduri europene antizice, mașini și utilaje pentru transport public și gospodăria comunală a comunei, precum și dotare caminului rural. La punctul 2, coordonarea echipei de implementare a proiectului de pentru modernizare drumul coronat de C200 și 200A, strugat de bicicletă. Pentru organizarea, îndrumarea și coordonarea și verificare compartimentului de acces, socială, registru, stare civilă, s-au urmărit corespondența în termen legal,
a modului de soluționare a petițiilor, a fost 24 de petiții, avizarea și urmărirea modului de completare a registrului agricolului, eliberarea certificatului de producător. Pentru alte activități s-au înregistrat și afișat la pagina de internet a primăriei Sugari, la afișierul primăriei, s-au ținut audiențe cu și consultări acordate persoanelor fizice și juridice, s-a asigurat accesul la informații din preț public. S-a gestionat registrul electoral, program informatic. Sunt câteva din atribuțiile care sunt prin fișa postului. Bineînțeles că activitatea ca și a secretarului, ca și a urcării din a noastră, care menționăm în primărie, nu ne limităm numai la ceea ce este primit prin fișa postului. În orice zi se ivește câte ceva și trebuie rezolvat. V-am prezentat mai devreme registrul agricol, activitatea domnului secretar. Vă prezint și raportul de activitate prin compartimentul de asistență socială. Prestațiile sociale reprezintă o formă de sprijin financiar care răspunde unui gram elevat de nevoi sociale și acoperă atât drepturile universale, valutația de stat, valutății complementare, cât și prestații care se adresează persoanelor sau familiilor aflate în situații de dificultate, vulnerabilitate, ori dependență. Sistemul prestației sociale cuprinde alocații familiale, ajutoarele sociale, indemnizații și facilități. Pe legea 416, în evidența noastră, avem 107 dosare cu persoane singure și familii beneficiare. S-au efectuat 150 sociale. Au fost întocmite dispoziții a primarului, colective și nominale, cu privire la acordare, modificare, repunerea, suspendarea, acestea fiind transmise către autoritatea județeană Bacău. Beneficiar este obligat să vină, să spună, în termen să spună de 30 de zile. Normal și corect ar fi că el, din dată ce are alte venituri și alte oportunități, să spunem, de găsesc de lucru, să vină să anunțe, ca noi să luăm imediat măsurile care se impun. Sunt că au fost oameni care s-au mulțumit să beneficieze și de ajutoare din partea statului, a primăriei, implicit. Și după aceea, prin... Au returnat banii. Returnat banii și atunci când primești bucuri, când dai înapoi, îți vine foarte greu. În cadrul compartimentului sunt în evidență un număr de 120 dosare pe legea 277. Au fost efectuate 130 de anchete sociale. Chiar dacă ai dosare mai puține, anchetele sociale te duce să îi faci o anchetă, nu este mulțumit, o duci la autoritatea județeană, te trimite și îi faci iar anchetă socială, că vezi, bine, Doamne, ceva nu sună bine acolo. Sau noi nu ne-am făcut treaba bine. Au fost întocmite dispozițiile ale primarului colectiv și nominale pe această lege. Pe ordonanța 70 din 2011, încălzire cu lemne. În cadrul compartimentului au fost subminii verificate și apoi s-au portat ajutoare de încălzire după cum urmează. La combustibili solizi, lemne, au fost înregistrate 187 de cereri și declarații pe propria răspundere cuprind o perioadă de 5 luni de zile. 187 de cereri care s-a emis dispoziții ale primarului cu acordare ajutorului de încălzire. Pentru neacordarea acestui ajutor, nu s-au emis dispoziții, ne există în cazul de respingere. Aici, la nivel de primărie, s-au căutat ca cetățenii care au venit să li se aducă la cunoștință că depășesc cumva cuantumul și nu se înregistrează. Chiar dacă i-au venit mai mult, domnule, în loc de 615 venit pe membru de familie, nu pot să-i acorzi, pentru că nu ai cum. Îți respingi la nivel de autoritate. Atunci, chiar dacă s-au prezentat 250 care s-au încadrat, au fost... Am căutat să facem cereri la cei care au învățat condițiile. Am explicat oamenilor, dacă depășești numărul de familie 615, nu are niciun rost de procedură, ei vor ști să o soluționăm negativ. Și s-au depus doar cererile care au fost soluționate pozitiv. Bineînțeles că numărul a scăzut în fiecare an. Au fost ani în care am avut și 600 și ceva de beneficiari, dacă nu mai vine.
Și anul ăsta ne vedem la 187 de beneficiari. Au mai crescut puțin pensiile, au mai crescut puțin veniturile, sau în aceeași gospodărie, să spunem, că erau două persoane îndreptățite. Era mai permisibil. Mai mori vredii. Se coraborează, coroborează cumva și cu registrul agricol, cu venituri de acolo și nu se mai încadrează tot data de multe lume. Mai beneficiază de indemnizații, subvenții de la APIA și iar aia s-a bună să-mi parte și iar o parte dintre cei care cer nu se încadrează. În conformitate cu legea 272 prin protecția promovării și drepturile copilului, cu modificări și completarea legislatoare, serviciul a efectuat anchete sociale pentru diverse categorii ale cetățenilor la solicitarea unor instituții ale statului cu privire la minori, după cum urmează. S-au întocmit 20 anchete sociale pentru copiii dați în plasament, au fost întocmite 30 anchete sociale pentru direcția copilului, cum îi spunem noi, și diverse centre de plasament din județ, cu privire la copiii și adulții instituționalizați. Au fost întocmite 6 anchete sociale și adrese pentru judecătorii cu privire la încredințarea minorilor în urma divorțelor între părinți. Au fost întocmite 2 anchete sociale cu minori pentru poliție care se vârșit fapte antisociale și 3 pentru adulți. Se întocmesc periodic rapoarte statistice și se transmit la Direcția Generală de Asistență Bacău. În conformitate cu prevederea hotărârii de Guvernul 1488 privind aprobarea criteriilor și cuantumul sprijinului financiar și acordului de în cadrul Programului Național de Protecție Sociale Bani de Liceu, serviciul a primit și efectuat 30 anchete sociale. Tichete sociale grădiniță la legea 248. La nivelul primăriei Strugari a fost depus un număr de 34 de cereri, efectuându-se anchete sociale pentru fiecare solicitare. Toate cererile au fost aprobate și le s-au emis dispoziții. Și aici, și la grădinițe, cu tichetele, și sunt norme stricte, care sunt cadrează, sunt cadrează. 284 de lei, pentru numărul de familie. Da, să știți. Deci ce se depășește de 284? În conformitate cu legea 448/2006 privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap, republicată, modificată și completată ulterior, privind protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu handicap, cu modificări și completări ulterioare, serviciul monitorizat de integrează de închete și raportează în altă situație la Direcția Generală de Asesorie de Parcuri. În evidența serviciului sunt înregistrate numărul 22 dosare pentru protecția persoanelor cu handicap, din care 14 dosare sunt asistenți personali, iar 8 dosare sunt indemnizații. Un număr de 17 dosare pentru adulți, un număr de 5 dosare pentru copii. Pentru dosarele care nu sunt în perioadă nedeterminată, au fost întocmite anchete sociale cu și care s-au transmis la Direcția Generală de Asistență Socială, în vederea obținerii unui, alt certificat de grad. Sunt care sunt cu verificare la 6 luni, la un an de zile sau nedeterminat. În demeni prevederea legii 321 privind acordarea gratuită de lapte praf, beneficiar. Așa, anul acesta am avut un beneficiar. În anii din urmă, în anii din urmă, nu că atât ca să nu sunt. Și aici sunt niște chestii. Copiii nu sunt, nu iau în greutate sau sunt fără venituri sau au un anumit diagnostic. Sunt și aici niște reguli care trebuie. În temei articolul 61-93 prin alocația de stat pentru copii, republicată modificată, serviciul a primit și verificat 3-2 de dosare la substanță pentru acest drept și s-au întocmit bordelor care au fost transmise lunar la autoritatea județeană. Au fost transferate 2 dosare care aparțineau de altă care nu erau de competența noastră. În conformitate cu prevederea ordonanței de urgență a Guvernului 148 de susținerea familiei, în vederea creșterii copilului, aprobată cu modificări, completări prin legea 7/2007, privind concediu și indemnizația lunară pentru creșterea copilului, aprobată și modificată completările ulterioare, serviciul a primit și verificat un număr de 5 dosare care au fost transmise către autoritatea județeană pe bază de bordelor.
structura comunitară consultativă. La nivelul primăriei există o astfel de structură în care noi, pe baza cererilor pe care le depune fiecare, ne întrunim și decidem. Structura comunitară consultativă prezintă o grupare compusă din actorii principali la nivel local, primarul, viceprimarul, secretarul, preotul, șeful de post, directorul de școală, medicul de familie, asistentul social. În cadrul structurii se dezbarcă de problema de comunitate pentru a încerca să găsim rezolvare pe plan local în cazul în care nu le putem rezolva, solicităm ajutor instituțiilor la nivel județean. În anul 2016 au fost două dispoziții pentru structura comunitară consultativă și au fost dezbătute cazurile familiei Corban și Mereuță. Aici face referire la problema cu copiii, nu cu altceva. Având în vedere legea 116 prin a-și combate a marginalizării sociale, serviciul identifică, monitorizează și acordă sprijin persoanelor sau familiilor aflate în situații de risc, fără să facă discriminare etnică, religioasă și așa mai departe. În completarea a ceea ce a fost aici, privind asistența socială, noi am beneficiat și de programul care este de UNICEF și în care s-au făcut niște activități, spunem noi, destul de reușite. Și dacă vreau Dumnezeu să continuăm și așa. Și o să mai continuăm. Acolo, dacă dumneavoastră ați fost invitați sau n-ați fost, ați reușit să veniți din bun voie, dar marea majoritate de aici la noi au fost chemați când s-au desfășurat test în UNICEF și eu zic că sunt activități și pentru copii și pentru părinți foarte buni. Eu vreau să strică fraza pe care. Deci, în calitate de conducător al compartimentului, să știți că în urma discuțiilor am putut la avocat, la un director, sunt foarte multe multe activitate, n-am avut o sesizare, o greșeală, în raportări, în tot ce a existat activitate intrinsecă cu asistenții sociale, pe raportări, mă refer pe ceea ce se transmite până pe 5 ani în 2000, o problemă am avut. Deci foarte, foarte mulțumesc. Și am o mare, mare, mare încredere. Deci n-au greșit în 2016 COVID-ul. Dar raportări. Bun. Acum, în raportul de activitate a Comunei, a primarului Comunei Sugar, bineînțeles că toată activitatea pe care noi am prezentat în toate compartimentele de activitate, se regăsesc normal, pentru că eu nu conduc compartimente sau altă activitate la nivel de comună, decât tot activitatea compartimentelor. Din ceea ce v-am prezentat eu aici, se regăsește și în raportul meu de activitate. Eu aici cred că ar fi important să prezint situația privind taxele și impozitele. Taxele și impozitele pe care noi le-am fixat, le-am stabilit și pe care cei din compartiment încearcă să pun în aplicare hotărârea. Am să fac referire puțin la Biroul Urbanist și Amenajare Teritoriului. Pentru că Urbanistul și Amenajare Teritoriului anul ăsta este implicat foarte mult în planul urbanistic general. Noi știți că am aprobat și am prelungit PUP-ul pe o perioadă de 1 până la 5 ani, se spunea în hotărâri. În 2017 neapărat trebuie să-l definitivăm, să-i facem lucrările pentru a obține toate aviziile. Pentru că începând din 2018 nu se mai poate accesa nimic dacă în 2017 acest plan urbanistic general nu este pus la punct. În ceea ce privește biroul urbanist, principalul obiectiv și a fost îndeplinirea atribuțiilor specifice și anume emiterea de certificate, autorizații construire, efectuarea controlului periodului la construcții autorizate, în vederea verificării stadiilor de execuție și a proiectului execuției. Participare la trasare pe teren a noilor amplasamente, la întocmirea procesului verbal de trasare a terenului, asigurarea respectării disciplinei, elaborarea răspunsurilor la sesizările cetățenilor, privind urbanismul, amenajarea și disciplina construcției.
Pentru 2016 s-au emis 7 certificate de urmărire, 4 autorizații de construire, 6 autorizații de branșamente, 5 avize tehnice. S-au efectuat controle privind disciplina în construcții, ce se înfinsomați pentru intrare în legalitate. Pe autorizația de construcții, cei care semnează este cel de urbanist, primarul și secretarul. Și pe măsură ce înaintăm în timp, solicitările și respectarea ceea ce scrie în proiect trebuie să ține neapărat cont. Pentru că oamenii au început să știe ce înseamnă construcții, au început să știe că ăla are sau nu are autorizație și așa mai departe. Și vin cu reclamații. Fiecare dintre noi avem telefon mobil. Nu cred că există om copil să nu aibă telefon mobil. Și de fiecare dată să fac sesizări. Domnule, sunt un cetățean din Cutare, se face o construcție în zona Cutare, vreau să verific ce dacă este autorizație sau nu. Și autoritatea competentă vine și te verifică. Răspunderile sunt din ce în ce mai mari. Luna și trimestrial s-au întocmit și trimis situații statistice la Direcția de Statistică Vlahovei. Biroul Agricol și Cadastru, o cred că trebuie să mai facem, Serviciul Public de Asistență Socială. La investiții realizate la bugetul de venituri și cheltuieli, acum ne-i strugat pentru 2016, la, atât la partea de venituri și la partea de cheltuieli, a fost în sumă de 3.400 lei, adică 34 de miliarde de la cheltuieli, bugetul local a fost finanțare, pentru cheltuielile bugetului local au cuprins finanțarea administrației locale, a învățământului școlar și preșcolar, ilumina public, întreținerea de drumuri, instituții de cultură, investiții. Pe toate capitolele cheltuielile cuprind cheltuielile personal, cheltuielile materiale și cheltuielile capital. Cheltuielile cu salariile din bugetul local au fost în valoare de 2.100 de lei. Dacă tragem linie și adunăm, vom mai rămas 1.300. Cheltuielile personale administrației publică 615.000 lei. Dacă tragem iar linie și adunăm, vom mai rămas 1.300, vom mai rămas 700. Cheltuielile personal din indemnizație de consilier, zero. Nu sunt cheltuieli personal. Da. Totuși sunt cheltuieli, spune, indemnizații, consilieri locali și tot din banii noștri sunt plătiți, 36.000 lei. Sunt 36.000 lei și am spus eu zero ca să... Pentru poliție locală, salariul polițistului, 35.000 lei. Pentru cheltuieli personal de învățământ, 1.084.000 lei. Investiții realizate în bugetul Comunei Strugari, realizate pentru anul 2016, în valoare totală de 4.461.000 lei, adică 44 de miliarde. A fost început proiectul de modernizare drumuri de exploatare agricolă, s-a cheltuit inițial, adică din ceea ce am avut noi avans 40% din total sumă, s-a reușit să se absoarbă de către constructor doar 1.300, adică 13 miliarde. Ce am mai făcut noi? Investiții la nivel de primărie. S-a extins magazia privind gospodăria comunală, s-a realizat o cameră pentru arhivă, s-a cheltuit 7.000 de lei, adică construcția de aici în interior de termopan. S-au amenajat drumuri comunale, 83.000 de lei, e vorba de bucata de drum asfaltat de la Petricica. S-au reparat drumuri afectate de inundații, 48.000 de lei, adică 480 milioane. Știți că am cărat palasul pe toate drumurile. S-a dotat grădinița Comunei Strugari cu mobilier și alte materiale care sunt în grădinița nouă, 24.000 de lei, scaune, bănci, dulapuri, preșuri, tot mobilierul privind pentru grădiniță.
În confruntare cu rectificarele mai sus, prevederile bugetare inițiale și definitive din partea de venituri, precum și realizarea acestora, în cursul anului 2016, la venituri totale 34 de miliarde, cum am spus noi, 6, realizat 33,73. Adică am avut 34 de miliarde și am cheltuit 33 de miliarde, 99%. Bineînțeles că tu banii ai și puteai să-i cheltui pe toți, dar există o regulă a finanțelor publice în care tu, dacă nu ai venituri, trebuie să demonstrezi că așa ai și niște venituri la nivel de localitate ca să poți cheltui ceea ce îți dă statul. Statul poate să-mi dea 100 de miliarde, dar eu dacă n-am venit și eu 20 de miliarde la nivel de localitate, venituri realizate din impozite locale, ești condiționat. Una la mână, sau venituri realizate și din acele amenzi sau altele și altele care sunt cozi la impozite. Luăm pe categorii. La impozite de clădiri persoane fizice, am prevăzut inițial, pentru că aici noi discutăm de ceea ce s-a dat de la nivel de stat și acum luăm ceea ce trebuia să ne realizăm noi. Impozite de clădiri persoane fizice, 30, realizăm 26. La TMT, 45, realizăm 36. TMT-ul este taxa mijloacelor de transport. Impozite de teren persoane fizice, 55, 47. Alte impozite, 30, 27, teren intrat de la proprietate, 91, 67, taxă de salubritate, 60, 35. Foarte important. Suntem? La. Venituri din amenzi potrivit dispozițiilor legale, 60, 35. Suntem la urmă. Cote defalcate din impozit pe venit, 90, 89. Echilibrare buget. Aici trebuie să dea echilibru între ceea ce cheltuie și ceea ce faci. Dacă ai avut 34 și ai cheltuit 33, normal că tu ești pe 677 cu 776. Deci aici ești egal. Că nu poți să cheltui mai mult decât ai și tu venit. Nivelul venitului bugetului cap în 2016 s-au stabilit conformitate cu prevederile actelor normative în vigoare, având în vedere hotărârea Consiliului Local privind taxe și impozite. Sumele defalcate din TVA pentru finanțarea învățământului, pentru finanțarea cheltuielilor cu caracter social, pentru echilibrarea bugetului local cu destinații speciale, cotele plăți din impozitul pe venituri conform legii finanțelor publice. Acum, dacă noi vedem că avem un la nivel de buget total 34 de miliarde, din 34 de miliarde noi la nivel local reușim să adunăm 1.600.000.700. Dacă împărțim 2 miliarde la 34, vedem că procentul anul nostru este între 5-6%. Ați înțeles, nu? Dacă și restul este de la stat. Aici toată chestia. Dacă noi, la nivelul nostru, al bugetului local, am avea posibilitatea să avem bani din care să finanțăm și noi niște lucrări doar din banii noștri, cum au celelalte localități, eu știu, hai să spunem, Măgura sau cele mai mari, ca să le facem. Așa. Am mai dat și noi curs și, eu știu, finanțare la alte lucrări doar din bani, doar din banii proprii. Chiar dacă se constată un progres în ceea ce privește gradul de încasare impozitelor și taxelor, față de anii precedenți, noi am făcut raportarea la anul precedent. Dacă ar fi să ne raportăm la an fiscal cu, eu știu, cu banii care vin și banii care încasăm, banii care îi apreciez că i-ai încasat și ce încasez, îi previzionez, se duce în jur de 73-75%. Deci atât reușim să încasăm noi de la populație. Sunt oameni care rămân cu datorii de la an la an, vin și își plătesc datoriile anul ăsta
pentru 2016 și rămân cu 2017 pentru 2018 și tot așa mai departe. Exact ca la caiet. Da, e bună cu mai greu. Nu penalizări. Aici sunt penalități, da. De datele de mai sus, cheltuielile cu personalul se încadrează în privire definitive la bugetul local, în strictă concordanță cu venituri realizate, încadrându-se într-un număr de posturi stabilite în organigramă, trebuizat că s-au achitat toate virajamentele prezentând obligațiile angajaților, cât și ale angajatorului, atât față de bugetul de stat. Sintetizând, pot spune că în 2016 s-a constatat o îmbunătățire a acestor activități, atât practic, cât și juridic. Adică am căutat să venim, să facem cunoscut omului, să-i trimitem somații, să-i trimitem chiar acasă înștiințări de plată. Sunt care au ținut cont și au mai venit și au mai plătit dintre ei, sunt care n-au ținut cont și noi, la nivel local, avem o listă cu oameni, probabil, care deci să o opălim, trebuie să-i... O să vă spunem, o să facem și nu vrem să facem. O să vinem în consiliul, o să vinem în consiliul local, poate pe ședința viitoare, cu informare, în care noi o să vedeți că sunt foarte mulți cetățeni, la care noi trebuie să-i facem poprinii noi, cum să-i facem. Discuții și angajamente de plată au fost făcute. Deci singura cale de atac este instanța. Că păi în instanță... Nu, de pe domnul Cicinu comunității. El are bani în instanță? Nu, domnul. Dar transformă valoare. Nu, domnul Mircea, dar dacă tot m-ați întrebat, instanța vine și îți face o evaluare. Instanța știe că îți găsește acasă orice bun, o vac, un porc, un utilaj, o mașinuță, teren agricol, casă. Și atunci îți face o evaluare și te scoate la licitație. Dumneavoastră auziți mereu că rămân oameni din afară pentru că nu poate să facă. Așa că erau mașini, era în loc. O să vedem în ședințele următoare, dar 100% aveți oameni cum trebuie. Noi o să vă... Ne-am gândit să facem o inițiativă de proiect, cu proiect de hotărâre. O să facem o listare. Dumneavoastră aici o să stabilim exact cum se stabilește. Am văzut pe noi în codul de procedură acum. Fel de fel de așa și noi să procedăm de la o anumită sumă, pe cine putem, cui putem să-i mai miștim bine, care suntem o localitate mică, îi cunoaștem toți. Suntem, mai ales când îi, eu știu, lecturăm de fiecare în parte, o parte dintre noi mai cunoaște, nu lume care are posibilitate, le informez eu. Așa am mai procedat, l-am informat, o mai și-o mai plec o parte din ei, dar și-au plătit doar dobânzile. N-ar fi bine ce chema mășterința de consiliu? De la o sumă de 100-200 de lei restanță, nu s-a adună cine știe ce penalități. Dacă este o sumă de 30-40 de ani, penalități sunt foarte mari și nu mai poți să mai ții pasul. Ce mai legat știți să acolo o amendă care e prioritară, pentru că niște amendă nu poți să fie mare. Nu este să spun să prescrii degeaba. Nu să prescrii atât ca să te notific eu. Termenul îi prescrii de jur 5 ani de zile. Dar dacă eu te notific, din momentul ăla de bursă de euro de 5 ani. O singură. Numai puțin. Hai să termin. Mai am 10 frate. De fășoară. Sintetizând toate materialele, sintetizând și având în vedere toate materialele care s-au prezentat și care le consider că fac parte din raportul meu de activitate, pot spune că anul 2016 am constatat o îmbunătățire a activității atât la nivel practic cât și juridic pe toate compartimentele. Pot spune că și noi, în cadrul Consiliului Local, am emis și am dus la îndeplinire hotărârii Consiliului Local că acestea au fost, nu au fost
atacate de către contenciosul administrativ ca să fie invalidat. Ședințele Consiliului Local pot fi întâlnate cu analize pertinente a materialului și se țin neapărat să vedeți că, că în anul trecut aproape, zic eu, că a fost dispărut votul politic. Acestea au unde locul analiza lucidă și votul în favoarea cetățeanului, lucru pentru care toți consilierii mei se felicitări. Pentru 2017 ne-am propus să avem în vedere următoarele investiții. Finalizarea drumului, modernizarea drumului agricol pe care l-am început în anul 2016. Modernizarea drumului Strugari-Florești. Avem prins proiect și pentru drumul 201 care pleacă din de la Partenii către Cetățuia. Avem în vedere să prindem în baza măsurătorilor topografice care se face și din tabulare. Noi am făcut măsurătorile toate. Urmează ca să le intabulăm. Pe baza măsurătorilor și a studiilor de fezabilitate pe care noi o să-i propunem prin proiect de hotărâre, să putem accede și la resurse financiare europene, care am înțeles că din luna februarie, la sfârșitul lunii februarie, se vor debloca. Anul trecut nu a fost nicio posibilitate de a accesa, pentru că nu a fost nicio sesiune de depunere. Singura sesiune de depunere pe care a fost în luna septembrie-octombrie, pentru care noi nu am prins puncte pentru drumul ăsta până la Florești. Am avut 49 de puncte și trebuia să avem cel puțin 52 de puncte. Dar care nu le puteai scoate, deci s-o mers pe maximum. Dar nu... Atâta ne putea scoate dacă noi aveam una sau dacă noi drumul se lega de un drum modernizat european, adică prin fonduri europene. Așa cum am prins, de exemplu, pe drumul agricol, că ne-a legat de un drum modernizat prin fonduri europene, pentru că drumul DC200 a fost prima parte prin fonduri europene pe inundații, știți? Și atunci am căpătat cu mintea. În 2010, dacă ți-mi spunea, aia 4 km care ești. La Han, până undeva, scuza. Spre exemplu, noi acum, dacă ar fi să facem un proiect, să ne legăm de un drum cu modernizare, o să pui drumul DC-297 și se mai adauge un capăt de, dar trebuie să fie finalizat. Capătul de drum de la Titi Mondan, să spunem, până în drumul județean, știi? Ai legătură și cu drumul de Tean și ai legătură și cu drumul de... Da, și ai pintat și ai pintat. Ai modernizare și... 5 puncte. Păi, de la 49 la 52 erau 3. Avem în vedere realizarea documentației privind planul urbanistic general, inventariile de drumuri comunale și sătești și întocmenii de documentații și tabulare, construcții de spații de joacă pentru copii, avem niște proiecte, domnul secretarul a prezentat la ședința viitoare, să venim să le prezentăm în Consiliul Local. Și pentru mintea amenajamentele pastorale. Da, aici o să fie mai amplă, să discutăm și problema. Având în vedere că noi, bugetul local, încă nu îl avem și încă nu am aprobat bugetul local, care pe buget probabil să spunem că 45 de zile, nu? Înțeles că astăzi se dă soluția în guvern. Dacă noi să avem bugetul primit în săptămâna viitoare, acolo să fie prezentat dumneavoastră și inclusiv lista de investiții pe care o să o propunem pe titulaturi, pe capitoli. Și cu izlazul lui? Cam astea sunt materiale. Până la viitoare. Deci, sunt săptămâna viitoare. Bugetul local se revede acolo pentru a face amenajamentul pastoral la nivelul cu Consiliul Local Strugari. Și dacă avem amenajamentul la pastoral, îl mergem pe chimia, concesiunea sau alte lucruri. Eu nu pot să prind acum să fac pe bine. Noi, ce se întâmplă? Orice acțiune de investiții, orice vrei să faci de acum încolo, da? Să fac cheltuieli doar pentru, să spunem, pentru susținerea a ceea ce înseamnă cheltuieli la nivel de primării, da?
Dar pentru ceea ce orice investiții, orice proiect pe care, pe care vrei să-l pui pe tapet, fie el proiect de hotărârie, fie chiar să-i derulăm proiectul respectiv, trebuie să avem, așa privăr finanțele publice, să avem buget, să avem undeva cheltuiala prinsă, adică să avem bani departizați pentru așa ceva. Altfel nu poți să faci niciun demers. Cam astea au fost materialele. Multe n-ai. Dacă dumneavoastră considerați că trebuie să ne întoarcem la unul dintre ei, ne întoarcem cu cea mai mare plăcere, având în vedere că le-ați studiat în comisii, pe fiecare comisie în parte și în plenul comisiilor. Domnul primar, un singur legat de raportul de activitatea dumneavoastră. O mare greșeală ați făcut anul trecut, în care societăți sau persoane fizice autorizate n-au putut să-și să-i dați autorizații de funcționare. Aici era problema care... Da. Deoarece nu avea autorizație sanitară veterinară. Da. Chestia asta cu autorizația sanitară veterinară e dată prin 2010. Nu era un lucru nou și nu trebuia, de exemplu, în timpul anului să fie persoane care nu sunt poate aplica acea autorizație de funcționare, deoarece ne știm că îi trebuie autorizația de la DSVSA. Adică, un caz mai concret, părerea mea, greșeala a fost că trebuia întâi să informeze toți agenții economici de raza comunei. Și de ce important? Păi, de compartiment. Adică dacă fac o greșeală, trebuie să fie sistemiați. Hai să vorbim cu Irina Doleacă, să-i înțelegem. De exemplu, tante Milica Lumătrii, numele o soiete, a avut un stres femeia aia, pentru că nu a avut o autorizație funcționare. Deci, printr-o discuție cu dânsa, eu nu prea am cunoscut-o așa de aproape, dar printr-o discuție și mai sunt și alte societăți care n-au avut autorizație de funcționare pe jumătate de an, să presupunem... Haideți să vă spun următorul aspect. Deci noi, orice reglementare nouă care vine pe linii, de oricare lege, domnule, eu vă spun ceea ce... Am avut un auspit în 2016, camera de conturi la nivelul instituției comunist local. Deci în momentul în care eu am curtea de conturi și curtea de conturi îmi spune că trebuie ca o agență economică să-l autorizez în baza unor documente pe care trebuie să le anexeze fiecare societate, da? Noi ce am făcut? Am făcut în scris, deci am adus la cunoștință la oricare agent economic că are obligația să respecte legea. Care lege? Legea pe care cei care mi-au făcut auditul mi-au cerut 1000. Noi, în timpul controlului de audit și chiar după controlul de audit, am trimis la fiecare persoană în partea agent economic că trebuie să aibă la dosar nu numai copia Xerox după autorizație, că atât am avut fiecare dintre noi. La dosar, copia Xerox după autorizația pe care noi primării am dat-o. Dar, așa cum la sunt deținătorul unui mijloc de transport, unui autotrist, la dosarul meu există card de identitate, buletin, copii după certificat, tot, și la emiterea autorizației, mai ales în condițiile în care Direcția de Sănătate Publică, DSV-ul, toți vin și ne cer să vă aducem la conștiință, să vă facem controle, să vă verificăm autorizațiile, să depuneți documentele. Eu, pe funcția mea care o am de primar, nu trebuie să respect legea, dar respect legea și aduc la cunoștință fiecăruia. Deci asta ceea ce trebuie să înțelegem că timp de 5 ani de zile nu s-a respectat legea. S-a respectat legea. În 2010 a fost un ordin de la funcția sanitară veterinară. În urma auditului extern, o trebuie să implementăm noile reglementări, cu punct și cu virgulă și cu termen de realizare, unde n-am mai putut interpreta sau negocia. Mi-au dat 30 de zile să fac lucrul ăsta. O trebuie să fac lucrul ăsta, că dacă nu, intru eu cu domnul primar la alte minuni. Eu trebuie să respect măsurile dispuse din Curtea de Conturi. Eu nu pot să negociez. Fiecare activitate se poate îmbunătăți. Eu ca primar, deci acum am adus la cunoștință la fiecare agent economic,
aducă la cunoștință la fiecare. Iar trebuia să se aducă la cunoștință primarie exact în momentul în care a fost auditat. Da, domnule, dar dumneavoastră, un agent economic vine astăzi la mine, dă-mi autorizația, cum mă duc, că trebuie autorizație, că am control. Noi îi dăm autorizația de funcționare omului și rugăm să ne aducă toate documentațiile în spate. Mâine, poi, mă vin cu documentele. Așa e bine. Deci eu să vă zic că acum facem un rezumat. Nu, asta. Nu, domnule, am dat-o, dar nu mai dau. Păi nu mai dăm, nu mai putem să o dăm. Deci am dat-o, deci nu dacă îmi respecti opisul ăla de documente, dacă mi-aduci tot, de la orar de funcționare, la autorizații la DVSA, la contractul rompres, cu toate lucrurile astea, eliberăm și semnăm autorizația de funcționare. Dacă nu, fiecare îi răspunde la lui. Adică nu o să fi... Domnule, dacă... Autorizat. Deci, uite, e și domnul Vasile aici. Și nu voi să funcționez, nu să vin. Să funcționez. Și același lucru. Păi nu, dar poate face plebi. Și domnul Vasile este agent de economic. Își desfășoară activitate și trebuie să dau autorizație de economic. Este organizatorul de stână. Da? Vorbim foarte serios. Și avem în, cum să spun, în chestii de urmărit și de a pus la cunoștință la fiecare. La fiecare organizator de stână le aducem la cunoștință că trebuie să-și facă autorizație, să funcționeze pe bază de autorizație. Adică avem nevoie de acel aviz al DSVSA-ului, la structurii medicinii veterinare la nivelul județean, că tu, ca amplasament la stână și ca animale, respecti, ești conform cu legislația în vigoare. Tu dacă mi-a dus documentul ăla, mai spun. Eu nu spun din veterinare, eu spun că... Haideți să vă spun o speță pe care o știți. Mondan Marcel a avut o sesizare făcută de niște cetățeni, precum că s-au îmbolnăvit după ce au consumat brânză. Da? Cumpărată și la ei. Nu, dar a spus s-au dus, s-au dus ei de la DSP acolo și i-au pus să facă următoare. Spațiu de mult, spațiu de magazinarea laptelui, de depozitarea brânzii și așa mai departe. S-au dus și l-au verificat pe domnul și după aceea nu au găsit amendă, 46 de milioane, amendă 20 ceva, o amendă de vreo 66 mii de lei. Dom'le, scoți într-un an de zile atâția bani pe produsul brânză? Dacă vrei să-și continui la comunitate, altfel e că l-are pe el tot timpul. Vine la mine la primărie. Vin cei de la DSV la mine, în baza a ceea ce a găsit, vin cei de la DSV cu adresă, vă rugăm să-i comunicați care sunt stănile organizate pe raza comunii Strugari și câte au fost autorizate. Că dacă nu te autorizez, ai o problemă. Nu, dar ai o problemă. N-am voie să văd. Activitatea în cazul ăsta, domnul Teofil, activitatea în felul ăsta, fiecare și-o desfășoară pe baza, pe propria răspundere. Exact. Nimeni nu vrea să ne ceară nouă autorizare, nu? Și îți asumi responsabilitatea. Și pentru că îți asumi responsabilitatea. Ca la asta clubul ăla. Eu îți fac cunoscut ceea ce trebuie. Da. Dumneavoastră, dacă nu vă face ceea ce trebuie acolo, îi răspunde asta. Dar eu din notific să spun lucrurile astea. Asta ca spunere, dacă la faptic când te gândești la oamenii noștri care au uite, nu câștigă nica, n-are bani de azi pe mâine, aici mă doare pe tine, are un animal de o luată, n-ai văzut, trebuie să-mi spune nica. Dar dacă să vezi, să-i dai lor la pătorul, dar nu trebuie să-mi mări salariile, să-mi mări... Dom'le, dacă te duci la voi, vă spun ce trebuie, la orice 4 de oie, n-are nimic, dacă începe cu 100 de mii, n-are tot ei. Întâi s-o-l gospodărim, s-o-l ajutăm și pe urmă să-i mai cerem ceva. Da, dar îl gospodărim cu ei. Dar nu-i cerem noi, domnule. Dacă nu-ți gospodărești el. Nu-i cerem noi. Îi cer dumitale Consiliul Local? Nu. Există o lege, nu? Este lege, ori trebuie tot pleacă. Pe legea asta, uneori nu-i făcut. Eu ți-am spus pentru albinii. Păi nu mi-au dat funcționare, păi nu dă voie să văd probleme, păi n-am autorizat de SB. Nu mi-au sărăt. Mi-au cerut ieri, mi-au cerut acolo, mi-au cerut acolo, dar a fost acolo. Și plus de asta, acasă vine și îți vede spațiul în care tu îți extragi mierea. Au venit acasă, au venit să vadă dacă am cer de fulgă de inox, au venit să vadă dacă am vață. Au venit. Haideți să trecem la votare. Ia cum?
Da. Proiectul numărul 2. Proiectul numărul 2. Cine este de acord? Da, să ne dai mulți să zică ce da. În caz că nu se discuție, trecem la votare. Ce a discutat domnul? Discutat domnul Vulganu până acum. Să ai unea că domnule să discutăm materiale. Cine mai vrea să mai ia cuvântul? Am trecut de gură, la toate am trecut, n-am zis nimic. Domnul Lazar. Domnul Lazar, ați văzut, este mult mai calm, este mult mai tolerant. Arătător. Nu știu de ce. Îmi spune el de ce. Nu, eu așa am... Făcăți o procedere de la subiect. Foarte puțin ar vrea să spun materiale, eu sunt de acord cu el. Ce ar vrea eu, așa, la raportul primarului, eu cred că trebuia să ne pui și ceva demografic. Să ne spună, domnule primarul, cât populație mai este aici, cât sunt femei, cât sunt bărbați, cât sunt catolici, cât sunt ortodoxi. Nu știu chestiile astea trebuia pus așa cele, pentru că astea nu le-am analizat noi pe gozele astea. Așa, dar nu-i face nevoie, că nu o să mai întâlnești. Iar problema asta a noastră consilierilor care venim aici. Eu n-am venit aici să ascult numai un om ce vorbește el aici. Dom'le, când s-a făcut ședința pe comisie, de exemplu el, nu? Cine a fost la comisie, pe comisie la care el răspunde? Acolo își pune necazurile și completările care se vrea să le pună în proiect, da? Dacă ai fost acolo, ai vorbit și ai semnat că ești de acord cu cele, vei azi și iar ești rău. Nu s-a putut vorbi aici. Un exemplu. Și eu zic așa, dacă ești într-o comisie în care se acceptează un articol de aici și dumneata ești în celelalte comisie, ai dreptul să vorbești și despre celălalt problem, adică să le crezi. Dar aici tu vii și spui, ai fost în ședință acolo, n-ai făcut nicio mulțumire, n-ai venit cu propunerii, și vii și spui, nu pierdem atât de mult timp, hai să fim oleacă pe poici, nu suntem unul cu timpul, indiferent ce suntem la un partid sau la altul. Și ca președinte. Și președinte, dacă el e președinte, el trebuie să-și noteze acolo tot, el ia cuvântul ultimul. Președintele asta face. Nu, el îți bagă și tot numai el discută aici. Hai să fim corect, domnule. Și îți notezi tot ce ai, stai pe ce, domnule, hai să vezi. Îți notezi tot ce ai acolo și după ce înainte de a-i pune materialii la vot, vei cu propunerile și ce mai ai și dubitare, că nu te-am pus dubitare și ne ții pe noi aici, stăm tot și îți pui aici. Ieri ai fost în ședință, n-ai zis ghica. Că dacă și-ai modificat ceva acolo, dar nu că ai. Vine acum că nu ești de acord cu asta, cu asta, cu asta, cu asta. Cu autorizația asta și eu am magazin ca știri. Da. Dacă asta e legea, n-avem ce face, domnule. Ce trebuie să aici? O vin curtea de conturi, în procesul verbal la curtea de conturi, vine și vezi cum se treaba asta. Un nefiind informat, putea să informați din 2010... Nu a fost în timpul anului, stai să facem o precizare. De... Dăm voie. Dumitale, numai un pic, că am intervenit peste dumitale. Problema este în felul următor. Eu, spre exemplu, am permis auto, da? Care mi se expiră în 2017. La expirarea permisului auto din 2017, dacă atunci când mă duc să avizez în loc permisul auto, de data asta s-a pus carierulă, să duc iar fișă medicală, aviz psihologic. Pentru armii, nu mai puțin, pentru deținătorul... Dom'le, pentru deținătorul de cutare, de armă letală, neletală, ce este. Când se expiră cei 5 ani de zile, omul trebuie să facă un curs de inițiere, dacă nu l-ar fi făcut în termen, da? La prezentare și la prelungire, curs de inițiere, fișă medicală, aviz psihologic. Noi nu ne-am dus în cursul anului. Dacă autorizația unui agent economic să expiră pe 20 februarie, când vine să-i dau de prelungire la autorizație sau o nouă autorizație, eu îi fac cunoscut din timp ca până pe 20 ianuarie să-și facă, să-și propune documentele necesare pentru autorizația de funcționare. Autorizația de construcții, când o faci, acolo se duc avizii la tot ce prevede certificatul de urbanism. De la EOR, de la DSV, de la DSP, telefonie, gazii, și omul și-a duce toate. Eu, fără aia, nu-i dau autorizații.
Deci, trebuie să intrăm și în legalitate. Dar așa se răspunde la IPRI. Îl respect, are o vârstă, sunteți consilier de atâta timp, eu sunt un consilier mai nou, asta am de nu pot spun că le știu pe toate, dar avea ieri, și mulțumesc domnului secretar, mi-au pus la dispoziție niște materiale pe care să le pot analiza în timp până a veni la ședința ordinară. Și eu n-am avut acele materiale ca să spun, domnule, aici parcă virgula mai nu-i pusă bine, aici mai este de să mai poate modifica, să mai poate completa. Dânsul doar ieri și mulțumesc frumos că m-a pus la dispoziție, de-am putut verifica. Nu. Bine, dar eu este nu le-a trebuit făcut ieri. Problema nu e asta. Deci problema pe care dânsul a vrut să o ridice a fost următoarea. Dacă ar fi să fim corecți, noi aici, la nivelul nostru, ne permitem să mai intrăm unul peste altul. Dar dacă ar fi să fim într-un cadru, eu știu, a Consiliului Județean sau într-un cadru a unei primării mai mari, nu putem să vorbim unii peste alții. Este proiectul putare, am fix la mine, să discut articolul putare, dar nu sunt de acord cu... Și uite și cum certa, domnule, a fost articolul proiectul Mărușan, dar... Dânsul asta o vă spune, domnule, s-a terminat ședința, lecturarea și prezentarea materialului, îl notez, la urmă, vine proiectul cutare și faci. Eu la proiectul cutare am următoare observație. În proiect, îl discutăm, trecem următorul să discute atunci pe loc. Pentru că eu am o idee, poate și o uit. Păi dar de ce scrii? Am pus să scrii. Păi da, n-ai gândit, dar să ai proiect, trebuie să... Păi da, dacă, de exemplu, hai să-și faci, dacă... Pe viitor știi ce am zis făcut. Pe viitor știi. Dacă ar face toți catele, și pe la mucă și aici? Hai să vedem. Hai să fii corect. Păi, omule, eu înțeleg că tu vrei să fii ceva bine. Sunt balamucul și mai mari. Știu, eu înțeleg că vrei să faci să fii bine. Adică, nu intrăm în debatură, domnul. Nu, dar nu e asta, dar e vorba de discuții. Nu, doar e proiecte. Deci, hai să punem... Păi, când... Dar, domnule, ședințele, mă, discutați după fiecare proiect care și le expune. Da. Proiectul numărul 1 cu planul de acțiune pentru legea 416/2001, cine este pentru? Domnul Dâlea. Cum votați pentru 416? Al doilea proiect pentru decontarea călătoriei pentru mijloace de transport. Cine este pentru? Împotriva abține? Sunt. Al doilea proiect pentru menținerea rețelei școlare. Cine este pentru? Împotriva abține? Nu sunt. Al patrulea proiect este modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniul public. Cine este pentru? Al cincilea proiect, cotizarea anuală spre ADIB pentru anul 2017. Cine este pentru? Al șaselea proiect, tot despre ADIB cu aprobarea cotizației anuale. Al șaptelea proiect este legat de regulamentul privind instituirea unui nume pentru acces pe piața rutieră. Cine este pentru? Haideți să vine unul. Eu mă abțin. Deci să ne s-a cu abținere, da? Deci, domnul secretar, vă rog în procesul verbal să notați. Da, la votul pentru proiectul ăsta, abținerea este a domnului Hamilor. Al optelea proiect, privind hotărârea modificării HCR, de fapt am numerotat pe toate, vă rog să discutăm. Al optelea, cine este pentru? Împotriva abținerii, nu sunt. Al nouălea proiect, statul de înscriere a datelor registrului agricol. Așa, e important. Al 10-lea proiect pentru calificativul și evaluarea performanței individuale al secretarului comunei. Acolo se descrie. Foarte bine, acolo așa s-o bine. Foarte bine. Așa s-o primă foarte bine. Al 11-lea proiect este proiectul de hotărâre privind planul de ocupare a funcționarilor publici pentru anul 2017. Al 12-lea proiect, activitatea... Alea nu mai sunt proiecte. Raportul, da. Corect. Da, vă mulțumesc frumos. Declar închisă ședința. Și noi vă mulțumim frumos. Vă așteptăm la următoarea ședință a Consiliului Local.